ziua! Astăzi vom face salată de ardei copți. Pentru această rețetă avem nevoie de 1 kg de ardei capia copți, 4 linguri cu ulei de măsline, 3 linguri cu oțet de mere, o lingură cu miere, 3 căței de usturoi, o legătură mică de pătrunjel tocat fin, o linguriță cu sare și jumătate de linguriță de piper. Prima dată curățăm ardeii. Muiem mâinile din când în când în apă. Îi curățăm aici deasupra pentru că sucul pe care și-l lasă ardeii o să-l folosim mai târziu pentru dressing. Ardeiul curățat de coajă și de semințe îl punem pe o farfurie. Și continuăm la fel până ce curățăm toți ardeii. Am terminat de curățat ardeii. Acesta este sucul pe care l-am obținut. Îl strecurăm. Acum luăm ardei și îi rupem în fâșii. Îi puteți lăsa și așa, mai întregi. Acum facem dressing-ul. Peste sucul ardeilor punem uleiul, mierea, oțetul și sarea și piperul. Și amestecăm bine. Punem pătrunjelul și tăiem în felii și usturoiul. Îl tai direct aici, nu-l mai pun pe tocător. Amestecăm bine. Și turnăm amestecul peste ardei. Și amestecăm. Acoperim ardeii și punem la frigider pentru câteva ore. Pentru mai multe aventuri culinare și sfaturi practice, ne revedem în curând. Vă doresc o zi plină de savoare și experiențe gastronomice minunate!